Vai de capul meu. Da, că eu apreciez chestiile astea, știi? Ți-am mai zis și la ședințele celelalte. Eu pe sănătate nu fac economie. E cea mai mare prostie. Acum o săptămână am auzit o chestie ca un fel de proverb, știi? Că dacă ești sănătos, înseamnă că ești și bogat. Înțelegi ce vreau să zic, nu? Dacă ai sănătate, ai și bogăție. Pum! Pe engleză așa e. Health is wealth. Exact. Pe engleză sună mai Uite. Mă, dar cum pui mâna, mă, omule, mă. Da. Pe stânga, parcă. Da, aici. Da. Aici, mai jos. Da. Ai, uite-l, mă, ce mai prins. Inspiră. Expiră. Iarăși, inspiră. Și expiră. Ui. Așa. Eu totdeauna m-am distrat. Eu totdeauna mă distrez când aud cum bongă-ne. Așa. Și când făceam așa, știi? Și atunci trăznea. Fac rotația umerilor. No, perfect. Da. Ia să vedem așa. Eram un pic așa suspicios că n-ai probleme pe partea... Adică nu simțeai tu că ai probleme pe partea Nu asta. simțeam aia, știi? Mhm. Ia să vedem. Să vedem exact cum fac mișcarea. Nu, lux. Lux. Mă, dar știi ce simt? Încă ceva. Foarte ușor respir.